Salut! Noi, cei de la Mișcarea România Altfel, susținem un stat deschis și corect față de cetățenii săi. Din păcate, acest lucru nu se poate întâmpla întotdeauna în România și ne-am decis să aducem o schimbare. De aceea îți oferim consultanță juridică gratuită pentru problemele cu care te confrunți în viața de zi cu zi. Numele meu este Izabela și mă găsiți la sediul Mișcării România Altfel, din strada Exercițiu numărul 56, după ora 9:30 de luni până vineri. Iar dacă problema ta este complexă, în spatele meu se află o echipă de avocați competenți, care îți vor oferi cel mai bun răspuns în termen de 2 zile lucrătoare, fără niciun fel de obligație din partea ta. Suntem alături de tine. M-am înscris în Mișcarea România Altfel, deoarece noi tineri nu mai putem să ne îndeplinim visele, nu mai putem să visăm la o altfel de România. Vreau o Românie mai bună, mai curată, unde nu banii sunt importanți, ci rațiunea. Cred că este nevoie de implicarea tuturor care vor să construiască România pe care o visăm. Am găsit aici oameni alături de care simt că pot să aduc schimbarea pe care o visez. Vino alături de noi!